Haideți că am revenit la piața Elfna. Așa. Începe să lase seara și vedem acum cum este atmosfera. Noaptea. Deja pare mult mai agitat față de data trecută. Mult mai multă lume. Parcă tarabele astea de mâncare nu erau pe timp de zi. Da, nu erau. Vrem să încercăm și noi un suc de rodii, să vedem dacă e bun. Mai târziu un pic. De rodii m-am sigurat grătare aici, exact ca la piață la Obor. Miroase bine rău. Cred că asta aș mânca în seara asta, că am încercat toate tajini, nu știu ce tajini. Supe de-a lor, am încercat. Nu mai știu toate numele, dar le vedeți în bloguri. Hai să încercăm un suc de rodii acum. Hai. Vedem ce prețuri sunt. La mine. Not orange. No orange. Only this. Pomegranates. With ice? Da. Un pic. Cam așa de aglomerată este piața seara. Lumea mănâncă, se plimbă. Foarte răcoritoare. Natural. Doar cu rodie și natural 100%. Hai. Cheers. Cheers și gustă-l și pe al tău. Deci au costat acesta 12 lei și acesta 10 lei. 9 lei 50 chiar. Deci prețul super ok și 100% fructe făcute în fața ta. Bun? Bun. Super. Hai să mergem să vedem mai bine piața. Este lucrat și cu o șarpe. Aoleu! Nu mă speria. Ce frumos se vede. Se vede superb. Câtă lume e, frate! Unde vrei să mergem? Aici s-ar putea să scoată șerpi în dreapta mea. Oricum, eu merg așa, cu valul. A fost în partea aceea. Da. Mamă. Nu știu dacă se vede pe cameră, dar e wow. Ce mai fac? Poate de ce nebunie. Era să calc cu o maimuță acum, făcea tumba în spatele meu. Și bun fresh-ul ăsta rece. Te trezește? Trezește după o zi obositoare, deci tot ce ai nevoie. Vitamine, Minerale. și fibre. Al meu e mai gros. A meu e mai subțire. Aia e. Știi că nu mai aud sunetul de cobra, știi? Instrumentul Da. la punchi. Oare nu mai sunt seara? Chiar n-am mai auzit. Orică nu le-a scos încă. Am văzut ceva poliție și nu știu să zic dacă e legal sau nu. Dar cred că e aglomerat și să împiedică lumea efectiv de ele. Da. Bă, dar ce fel să vede tot pe acolo. De cei cu cobre s-au mutat ceilalți, statuile acelea care fac glume. Adică asta care e în fața mea acum, care nu o să bag în seamă. O să treci pe lângă ea. Dar cred că astea sunt principalele schemuri în Marrakech. Să te uiți la ei așa, să faci o poză și după aia să-ți ceară bani. Să zică cineva, lasă că știu eu unde este riadul tău și să te conducă după să-ți ceară bani și să nu mai scapi de ei. Să te strige și apoi să-i bagi în seamă și să Da, te strigă România, Spain, încearcă toate țările așa până te nimeresc așa și după aia deseni special. Și vai, trebuie să rămâi acolo, trebuie să cumperi de la ei. Sucuri la greu aici, sucuri la greu. Și mâncare, că au apărut și tarabele cu mâncare.
față de partea din zi. Mai avem aici niște restaurante. Sunt mai multe terase de unde puteți să vedeți apusul. Wow! Wow, wow! Nu, ce facem? Mâncăm de aici sau mergem în altă parte? Nu știu dacă e foarte igienică mâncarea aici. Nu știu ce să facem. Din asta pe loc. Eu vreau doar să gust. Da, dar de cât timp stau acolo, nu știu. Așa. Că au stat și în căldură, totuși astăzi au fost 30 de grade aproape. Dar nu știu dacă sunt de azi, dacă ai zis că au venit în seara asta. Ok, și le-au scos de la frigider și le-au pus aici, le-au scos în căldură. Nu știu, nu prea, n-aș vrea să am vreo problemă până plec. Vrei să ne mai uităm și la alea în interior? Hai că aici am mai fost deja o dată. Asta este de miel, asta este de vită, asta cred de tot de miel. Pui. Pui, nu, asta e pui. Asta da? e pui. Asta n-am... Cârnați. Rod de sausages. Sunt cărnați de pui. Hai să încercăm și noi totuși. Încercăm un meniu din asta. Păi da, am venit aici, îți dai seama că trebuie să încerc. Văd că este mai multă lume care mănâncă aici, deci, da. Pare a fi bun, pare a fi bun. Hai să încercăm. Văzut pe Caterin, că băieții recomand să veniți aici, că este, nu știu, e ultima etaraba din mijloc înainte de unde începe piața. Așteptăm. Cam asta este orientarea. Imediat după e piața unde am fost mai devreme, cu toată mulțimea, cu maimuțele, cu tot. Așteptăm să gustăm. Am zis că trebuie să o facem și pe asta. Nu este 100% experiența dacă nu mâncăm și în piață. Îți dai seama. Da, e street food, dar totuși nu e... Nu știu. Nu mi se pare așa, adică că arată foarte, foarte rău. Nu este... Ok, dacă zici tu. Arată pe asta mai roșie, cred că e vită. E bune, frage tău. Pâinică și cărniță. E bun tare sosul ăsta. Ce este? Paprika sau Chili și cu tomato. chili și tomato? Vreți să gustați? Da. Vrem. Bun. Grătarul oricum e bun întotdeauna. Ai gustat cu sosul acela? Mamă, e nebunie. Înclină farfuria. Mamă, bun, rău. E ceva foarte bun, deci n-am mai mâncat așa sos. Roșii cu boia de ardei. Nu mă așteptam, da, 10 din 10. Cat alunecat. Foarte bun, nu? Da, foarte bun. Deci veniți aici. Așa. Acum să vedem ce mai găsim. Aș mânca și ceva dulce. Taraba numărul 55 a zis. Da. Mă invita iar la masă. Dar dacă treci, da, îți dai seama că... Ce rămân, un cap de porc? Cap de porc acolo. Ia stai. Rasoale. Asta e un rasol de porc, de cap de porc. Aici tajine. Mamă, dar cu tot cu dinți, așa. Nebunie. Și ei fac spectacol. Dar se aseamănă, nu? Cam ce au la o tarabă la alta. Adică mă strigă unul altul, dar au aceeași chestii. Da. Aș înțelege dacă cineva ar avea dulciuri și tot. Unii au fructe la niște tarabe, alții au mâncare. Un pic mai încolo, că se cam fâție pe lângă noi cineva și noi suntem atenți la cameră și s-ar putea să nu se știe. Dar zic că au aceeași chestii. Uite, aici au melci, dacă sunteți fani. Nu sunt fan, super grețoși, numai să-i văd. Da. Ce ai vrea să mai mâncăm? Direct supă de melci. Nu, mersi. Asta chiar nu o să încerc. Chiar nu. Dar ce ai vrea să mai mâncăm? Eu aș vrea pastila aceea, adică este o prăjitură tradițională. E
făcute și cu carne. Așa. Acum este o parte de piață, este o bifurcație aici. Miroase a tămâie, miroase a mir. Fel și fel de chestii de vânzare. Da. Ce te aștepți și ce nu te aștepți au de vânzare. Deja aici ieșim, mai sunt o serie de restaurante. Cu terase. Vă dați seama că sunt la prețuri un pic mai mari pentru că până la urmă plătești vederea, nu plătești neapărat mâncarea. Fel și fel de animale. Dar îți vând animalele acum seara? Da, oare le vând sau doar așa Păi, de dar ce crezi că fac? Adică, papagali? da. Deci Ce o să facă dacă îl ținem cușă? nu face show, da, probabil că pentru vânzare. Ia, aici apare ceva de dulce. Ia să vedem. Vezi și tu ce văd și eu? Nu? Asta aici, maro. A, asta o văd, da, sweets. Per total, ți se pare sigur Marrakech seara? Da, chiar este sigur. Nu am întâmpinat dificultăți nici cu tine, dar am văzut și fete singure. Chiar astăzi am vorbit cu o fată din Columbia și a venit singură în călătorie și a zis că a fost super ok și s-a părut safe. Și când pleci din piață, pe străduțele astea mici, e liniște. Labirint, da, labirint liniștit. Aici ne-am luat niște shawarma la pachet pentru că nu mai puteam să mai stăm, să mai mâncăm acolo. Suntem destul de obosiți. Să gustăm și acum, să vedem cum e. Dacă o fac în stil diferit. Da, cam așa arată străduțele. Nu știu dacă Guste. mai prinde camera. Vin și pe aici, prinde. Ca un labirint. Deci dacă n-ați fost niciodată într-un labirint și vreți să vedeți cum este, aici este locul perfect să simțiți cum este să fii în labirint. Ia uitați. Așa arată moscheea pe timp de noapte. Este luminată. Mergem să mâncăm la un restaurant celebru de aici. Cam cel mai cunoscut. Dacă nu din Marrakech, că am întrebat multe persoane, nu prea știu de el, dar în social media este foarte cunoscut. Da, cel puțin pe TikTok este foarte cunoscut. Instagram, tot e bom. Șafran Baicoia. O să vedeți un mare show în seara asta. Și aceasta este intrarea. Deja te întâmpină bodyguards-ii. Trebuie să fim atenți să traversăm.
pick myself up, moving on to the better. Hey. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Walk with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on. Stay on that hill, you gon' die on it. Baby, I'm not on it, and you should try it. Miss me the more that I'm on it and next. Whip this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live. Ia zi, frate, cum a fost? Bestial, bestial! Mamă, deci cel mai tare show ever. Cel mai tare show ever. Merită toți banii! Merită toți banii! Toți banii, atenție, mamă, deci m-am distrat maxim. Maxim m-am distrat. Haideți că am ajuns acasă, facem foarte puțin de la cazarea aceasta, 4 minute pe jos. Vreau să zic că a fost o seară excepțională, foarte frumoasă, un show de nota 10, merită toți banii, chiar dacă este un pic mai scumpă mâncarea, băutura, dar merită din plin. Eu am răgușit pentru că am țipat, mi-a plăcut foarte mult. N-am ce să zic. Îți venea să nu mai pleci? În apărarea mea, da, și mâine dimineață trebuie să ne trezim la 6. Dar a fost superb. Deci eu așa show n-am văzut. Nu știu dacă este în România. Deci toate chestiile, toate instrumentele, dansatoare, nu știu, muzica, atmosfera, tot ce vrei tu. Și mâncarea de nota 10. Adică a fost inconvenientul ăla că a trebuit să așteptăm cam vreo 30 de minute, deși aveam masa rezervată la 21:30. Am așteptat până la 22. Dar vreau să zic că a meritat pentru că, nu știu, a fost un show foarte, foarte frumos și pentru că era și Valentine's Day, în primul rând. De asta am așteptat așa mult. Da. Dar noi Chiar am vrut să mergem acolo pentru că este renumit pe TikTok și pe Instagram și ni s-a îndeplinit dorința. Da, da. Deci noi am dat pe tot ce am mâncat, adică 2 porții principale și 2 cocktailuri, 450 de lei. Da. Cu tot cu bacșiș. Da, e un preț rezonabil. De obicei vă pune să luați primul fel și desertul sau ceva aperitiv. Da, în cazul în care nu este atât de aglomerat, dar la noi era foarte aglomerat și na, vă dați seama că încercau și ei să facă să fie bine. Da, da. Așa că rezervați-vă neapărat, deci la Șafran Baicoa, o să pun oricum pe ecran, o să pun și un link dacă aveți nevoie. Și atenție, rezervați-vă din timp, adică nu vă așteptați de pe o zi pe alta, foarte greu găsiți ore libere. De regulă show-ul începe la ora 21. 21, da. Dar vă recomandăm cu 3 săptămâni, nu? Da, 2 cam așa. săptămâni înainte, rezervați-vă ziua și ora. Da, să vă rezervați cam la 21, cam când începe show, 21:30, chiar și 21. Dacă vreți să stați până la sfârșit, că la sfârșit este un artificiu, să zicem, toate instrumentele, tot, că vin pe rând. Vine întâi cineva cu toba, vine după aia cineva cu vioara. Da, dar nu vă mai dăm din casă, veniți și vedeți chiar voi și apoi spuneți-ne cum a fost.